Bună ziua, vă salută Tatiana. Astăzi mă întorc la dumneavoastră pentru a lucra la cerere acest model care are forma unei pene cu pană. Cu acestea și florile de crin realizate în tutorialul precedent, putem crea mici aranjamente. Pentru a lucra acesta, eu voi folosi firul de bumbac și croșetul cu numărul 2,5. Dumneavoastră puteți folosi culoarea dorită de dumneavoastră, iar grosimea firului va fi în funcție de dorințele dumneavoastră. Voi lua firul de bumbac și îl voi încroșura pe deget 3, 4, 5, 6, 7. 9, 10, de 10 ori. După ce am înfășurat de 10 ori, voi intra cu croșetul pe dedesubt și voi trage firul, lucrând primul picioruș scurt. Acum voi scoate de pe deget și din acest moment voi continua lucrând de jur împrejur un număr total de 20 de piciorușe scurte. Deci am cel de-al doilea, 3, 4, 5 și vom continua până la 20. Lucrat de cele 20 de piciorușe scurte, noi vom închide fir alunecat în corespondența primului picioruș scurt. Acum voi face un ochi de lanț, după care voi continua să lucrez începând cu primul picioruș scurt, voi continua să lucrez un număr de 10 piciorușe scurte. Avem deja 2, 3, 4, 5, 6, 7. Și cel de-al 10-lea picioruș scurt. Acum voi face 3 ochiuri de lanț și din următorul picioruș voi continua să lucrez din nou o serie de 10 piciorușe scurte. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, iar cel de-al 10-lea piciorul scurt va fi în corespondența ochiului de lanț lucrat la începutul acestui rând. Deci am făcut 10 piciorușe scurte de o parte, 3 ochiuri de lanț și 10 de cealaltă. Acum voi face un ochi de lanț, voi întoarce lucrarea și începând cu primul picioruș voi lucra back loop, deci voi lua doar cea de-a doua jumătate a fiecărui picioruș și mă voi ridica în sus cu 10 piciorușe scurte. Deci avem 2, 3 și vom continua până la 10. După ce am lucrat cele 10 piciorușe scurte în back loop, am ajuns în corespondența celor 3 ochiuri de lanț. Aici voi face 2 piciorușe scurte urmate de 3 ochiuri de lanț și alte 2 piciorușe scurte în corespondența acelui spațiu. După care, din nou în back loop, voi cobor în jos cu un număr de 8 piciorușe scurte. 8 piciorușe scurte deoarece cu cele două care le-am lucrat în ochiul de lanț avem 10. Deci am lucrat 1, 2,
acest moment voi face din nou unul de lanț, voi întoarce lucrul și din nou în beclub voi lucra 10 piciorușe scurte, începând cu primul picioruș disponibil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și cel de-al 10-lea, ajungând din nou în corespondența celor 3 ochiuri de lanț, vom face 2 piciorușe scurte, 3 ochiuri de lanț, 2, 3, urmat de alte 2 piciorușe scurte. După care voi cobor pe partea cealaltă, începând cu primul picioruș scurt, imediat următor, și voi lucra din nou doar 8 piciorușe scurte, pentru că avem din nou cele 2 de corespondența ochiurilor de lanț și avem până acum 3, 4, 5, 6, 7, 8, un ochi de lanț, întoarcem lucrul și ne ridicăm din nou în sus cu 10 piciorușe scurte. În felul acesta noi vom continua pe întreaga înălțime sau lungime, să spunem, care dorim. Având grijă să numărăm bine de fiecare dată piciorușele scurte pe care le lucrăm. Am ajuns la cel de-al 10-lea aici și din nou, în corespondența ochiurilor de lanț, nu uitați, lucrăm 2 piciorușe scurte, 3 ochiuri de lanț, urmat de alte 2 piciorușe scurte și coborăm în jos partea cealaltă cu un total de 8 piciorușe scurte în afară de acestea. Așa cum vă spuneam, vom lucra pentru înălțimea care dorim. Bineînțeles, firul dumneavoastră, dacă este mai subțire, pana va avea o dimensiune diferită de ceea ce lucrez eu. Am lucrat 2, 4, 6, 7 și acesta este cel de-al 8-lea ochiul de lanț și ne întoarcem. Deci, așa cum vă spuneam, vom repeta pentru înălțimea dorită, iar noi ne vom întâlni pentru a vedea modul de încheiere. După ce ați lucrat înălțimea dorită de dumneavoastră, am coborât în jos cu cele 8 piciorușe scurte, voi face ochiul de lanț, mă voi întoarce și voi lucra din nou cele 10 piciorușe scurte. Eu sper să se vadă. Avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și cel de-al 10-lea. Ajunse corespondența celor 3 ochiuri de lanț. Eu voi face
două ochiuri, două picioare scurte, scuzați, și voi continua. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ochiuri de lanț. Începând cu cel de-al doilea ochi de lanț, de la croșet voi coborî în jos. 1, 2, 3, 4, 5, piciorușii scurte, în corespondența spațiului format în ochiurile de lanț, voi face 2 piciorușii scurte și voi continua pe partea cealaltă cu cele 8 piciorușii scurte. Deci avem 2 deja aici și voi continua lucrând 8 piciorușii scurte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, cel de-al 8-lea, iar pentru a închide lucrarea vom face un ochi de lanț, vom întoarce lucrul și ne vom ridica în sus cu 10 piciorușe alunecate. Avem 1, din nou vom lucra în back loop. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și cel de-al 10-lea. În momentul în care am lucrat cel de-al 10-lea fir alunecat, noi vom scurta firul și vom ascunde acest capăt de fir. Am lucrat un pic mai greu, voi închide lucrarea, deoarece până acum am poziționat camera în modul în care să-mi fie mie ușor să lucrez, însă nu se vedea bine și nu se auzea bine. De aceea am schimbat modul, de câtva timp modul de filmare, sunt cu camera chiar în față și foarte, foarte dificil lucrez. De aceea uneori mi se va părea că sunt cam neîndemânatică, însă acesta este motivul. După ce am ascuns capătul de fir, noi îl vom scurta și, bineînțeles, rezultatul obținut este acesta. După cum vedeți, vom scurta și acest capăt de fir de aici, din mijloc. În felul acesta facem totul în ordine și, după cum vedeți, am realizat pana noastră. Eu sper să vă fie de folos acest tutorial, așa cum vă spuneam, le putem aranja într-o anumită formă și lucrând mai multe, după cum vedeți, și să formăm un mic aranjament cu floare de crin lucrată în tutorialul precedent. Cam atât am dorit să vă prezint astăzi. Dacă v-a plăcut ceea ce v-am prezentat, vă rog să lăsați un like, un comentariu. Eu vă mulțumesc pentru vizualizări, pentru faptul că sunteți alături de mine. Vă îmbrățișez cu drag, vă iubesc pe fiecare dintre dumneavoastră și vă doresc o zi bună. La revedere! Vă salută, Tatiana!